Arena Multitufut te așteaptă provocarea ta preferată cu seifuri. Să vedem care dintre eroi va avea noroc și care va da nas în nas cu ceva neplăcut. Rămâi cu noi! Va fi haios! Prieteni, la o parte! Eu deschid prima! Ce v-am spune că înăuntru mă așteaptă ceva grozav? Uimitor! Nici nu visam la asta! E un iPhone nou! Acum voi avea cele mai tare selfie-uri! Cu prietenul tău, Ted! Hey! Cum să nu? Îmi fac poze grozave și fără tine! Nu mă deranja! Și eu îl vreau! Trebuie să împarți cu prietenii! Oh, no! Oh, nu! În caz de ceva, nu e vina mea! Dar a cui? Vezi ce ai făcut cu el? Să spar! Vino aici! Îți arăt eu ție! Liniștește-te! Nu vă bateți! Ted, doar cereți scuze și Mary se va calma! Scuză-mă, Mary! Nu am vrut! Doar trebuia să împarți cu mine! Poftim! Firar, am rămas fără iPhone! Sper să primesc ceva la fel de grozav! O broscuță? Și ce să fac cu ea? Vai! E, cumva, pe mine? Ce mai e și asta? Ah! De ce pe mine? Ajutor! Mă va mânca! Ce scârboșenie! Iac! Nu am mai avut broscuțe în gură! Gata cu râsul! Monica, rândul tău să deschizi seiful! Cred că voi avea noroc! Hei, și unde sunt gustările? Sau măcar un iPhone? Wow, o pălărie? Stop! Și ce să fac cu ea? Cred că e o căsuță minunată pentru broscuță! Ați văzut și voi asta? Oare ce s-a întâmplat? Wow! Acum nu va mai sări, pentru că e de ciocolată! De ciocolată? Ea mea! Vreau să o mănânc! Pe asta o pot lua în gură! Înseamnă că pălăria transformă totul în ciocolată? Înseamnă că pot face la fel cu iPhone-ul meu spart? Ta-da! Desigur, nu mai pot face poze, dar mă pot bucura de cea mai delicioasă ciocolată! Și nu era deloc! Și eu ce să bag în ea? Chiar! Voi afla ce se va întâmpla dacă mi-o voi pune pe cap! Vai! Cred că am pierdut-o pe Monica! Dar avem o grămadă de ciocolată! Oare ce gust are degetul ei? Hei! Ce faci? E degetul ei! Cum va mai trăi apoi? Mai bine să o facem să-și revină! Eram prieteni! Îmi amintești ce bine ne era împreună! Ai dreptate, Mary! Nu pot face una ca asta! Vreau să mănânc ciocolata! Doar mai mult vreau să nu-mi pierd prietena! Poftim, Monica! Monica! Îmi e atât de dor! Ce e cu voi? Sunt chiar aici! Stop! Ce e cu degetul meu? N-am idee! Probabil un efect secundar al pălăriei! Deci, fetelor, cine începe? Eu vreau să fiu prima! Wow! Emma, ai mare noroc! Și eu sunt șocată! Nu m-aș fi gândit niciodată că îmi va pica un borcan imens de Nutella mea preferată! Ce mai? Timpul să-mi fulec! Ce mai aștept? Delicios! Dar nu voi împărți cu voi! Toată crema de ciocolată e a mea! Zgârcioaga! Sper să primesc ceva mai grozav! Și nici eu nu voi împărți cu Emma! Uimitor! E un aparat foto instant! Mereu am visat la unul! Voi face cele mai grozave poze! Vei face! Dar mai întâi deschid eu seiful! Oare ce să fie acolo? Au! Doare! Bietul meu năsuc! Racul ăsta stupid a vrut să mă omoare! Lasă-mă în pace! Du-te de aici! Oricum l-am învins! Moment perfect să fac o poză! Wow! Cum ai făcut asta? E din cauza aparatului! Ce s-a întâmplat cu racul? Voia să mă omoare și acum nu mai mișcă! Interesant! Miroase delicios! Fetelor, pot trage doar o concluzie!
După ce Mary l-a fotografiat, racul a devenit de ciocolată! Acum îl pot mânca! Mary, pot împărți cu tine! Poftim! Ce tare! Fetelor, propun să organizăm un prânz de ciocolată! Eu sunt de acord! Nici nu puteam visa la un astfel de aparat foto! În sfârșit e în mâinile noastre! Prieteni, eu încep! Am o presimțire bună! Și asta ce mai e? Pare a fi o baghetă magică! Poate e dulce? What? De ce o bagi în gură? Trebuie să faci vrăj cu ea! Chiar! Să vedem de ce e în stare! Haide! Mergi! Ce a fost asta? De ce te-ai decis să o încerci pe mine? De unde miroase ars? Ted, se pare că ți-am transformat tricoul plicticos într-unul la modă! N-ai pentru ce, prietene? Cum ai putut? Acum îmi poate ridica moralul doar o gustare din seif! Uimitor! Înghețată Baskin Robbins! Se potrivește la fix! Cu atât mai mult că e favorita mea! De căpșuni! Dar cum să o mănânc? E așa de tare! Cred că lingura nu se descurcă cu sarcina asta! Doar am una de rezervă! Cu ajutorul imensei ăsteia, sigur voi putea înfuleca înghețata! Și-mi doresc să o fac cât mai repede! Yes! Poate împart și cu prietena ta? La o parte! E înghețata mea! Vreau să o mănânc singur! Zgârciogule! Ted, ce e cu tine? Te-ai congelat! Nu pot lăsa prietenul în starea asta! Sper ca bagheta să mă ajute! Mulțumesc! Dar oricum nu voi împărți înghețata! Firar! Și nici nu mai am ce împărți! S-a terminat! Voi ați avut noroc! Înseamnă că și eu voi primi ceva gustos! Oh, nu! Nu voi mânca carne crudă! Cum adică nu vei mânca? E o bucată imensă de carne delicioasă! Ce poate fi mai bun? Monica, haide! Cu curaj! Gura mare! Mănâncă! Nu pot! E prea tare! Mary, trebuie să o ajutăm pe Monica! La trei tragem de carne! Pornim! 1, 2, 3! Vai, cred că a durut! Dar carnea e întreagă! Cred că va fi mai bună dacă o voi găti cu bagheta lui Mary! Mai rămâne doar să-mi dau seama cum funcționează! Momentan nu-mi reușește! Haide, vreau carne! Ah! Ce? Ce se petrece? Suntem întregi! Vai! Bagheta stupidă! Nu se poate face nimic cu ea! Deși m-a ajutat totuși să-mi prăjesc carnea! Acum o voi înfuleca cu plăcere! Carnea asta e delicioasă! Abonează-te la MultiDuFood ca să nu ratezi următoarele provocări la fel de delicioase și haioase! Spune-ne în comentarii care a fost seiful tău preferat! Urmează videouri și mai amuzante, așa că rămâi cu noi! Pe curând!